rezoluția domnului primar 393 din 25-a 10-a 2016, ședință ordinară. Din cei 15 consilieri sunt prezenți 14, absentează nemotivat domnul Durlan Ilia. Fiind prezent în majoritatea, ședința este legal constituită și își poate începe lucrările. Domnul primar, vă rog să prezentați proiectul ordin de zi. După cum ați fost informați, pe ordine de zi astăzi avem 3 proiecte de hotărâre. Și după cum urmează, proiectul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetare de venituri și cheltuieli ale Comunei Căiuță, pe anul 2016. Proiect de hotărâre privind aprobarea volumului masele noastre de foc, care se exploatează din partida marcată din pășunea Pralea în anul 2016. Și proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor aparținând domeniul public al Comunei Căiuță de Subacău. Cine este pentru proiectul ordinii de zi? Unanimitate. Procesul verbal de la ședința anterioară din data 2-27-9, aveți obiectiv? O singură obiectiv. La punctul 4 din procesul verbal se spune aici, supus și aprobare, proiectul este cu 14 voturi pentru a ține Orhianu Meculae. Susține că nu a avut timp să studieze materialul. Nu mă acuzați că nu am avut timp, pentru că poate găsi altcineva timp. Eu abia am primit materialul dumneavoastră. Nu motivația să nu fie, să fie schimbată motivația pentru care m-am abținut. M-am abținut pentru faptul că abia am primit în ședința aia materialul și deci normal când aveam, când să-l studiez în câteva săptămâni. Ați înțelege că a fost prima ședința dumneavoastră, probabil. Păi da, și a fost prima, dar de interese s-a susținut că n-am avut timp. Păi dacă n-ai avut timp, lasă-l pe altul să aibă timp. Corect? Domnul președinte, o să vă confirm că s-a venit. Bun. Subiecția domnului Ochianu, cine este pentru? Domnul președinte, ales pe felul. Da. Începem cu punctul numărul 1. Proiectul de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Căiuță pentru anul 2016. Domnul primar, ministrați ceva de care? Este întrebări. Dacă aveți, ați studiat materialele. Cine se scrie la comun? Răspund la orice întrebare. Domnul Ceanu? Da. Ce are cu bugetul domnul primar? Domnului, referitor la rectificarea bugetară, pe care proiectul din astăzi nostru o face, o propune, eu aș avea următorul amendament. În lista asta cu obiectivele de investiții și reparații pentru, de la nivelul comunei, sunt trecute obiectivele respective, cu totalizare pe trimestre și așa mai departe. Și banii? Gândesc, poftiți? Haideți că mă abțin. Da, terminați. Vă spun urmă. Gândesc că bine ar fi pentru o mai bună cuprindere a acestui buget de venituri și cheltuieli, ca fiecare investiție să fie nominalizată și individualizată respectiv. Dacă e vorba, dau niște exemple. Drumul Hârtiu Grânceni. Dacă se propune o reparație, s-a mai făcut și în ședința precedentă, propunere, ca domnul Sârbu a făcut această propunere, deci fiecare investiție, fiecare punct de la investiție sau de la reparație ce este trecut în bugetul de venituri și cheltuieli să fie individualizat. Respectiv cu următoarele date. Anul când a fost începută acea investiție. Pentru că de-a lungul anilor sunt investiții care revin din 2015, n-au fost finalizate atunci și au fost transferate pentru 2016, pe de o parte. Pe de altă parte, o oglindă clară și bună, o consider eu, ar fi aceea că în propunerile de rectificare bugetară să fie trecute cumva sau lateral de imprimatul respectiv, dacă imprimatul este general să trebuie respectat, să fie trecut volumul lucrărilor executate fizic și valori. La un moment dat, putem vedea și prioritiza lucrurile care, de ce bani avem. Privind aceste tabele, cu rectificarea bugetară, să nu mai discutăm, că facem economii la hârtie, trecem și pe verso și pe față,
Odată luăm hârtia respectivă și așa o scoate imprimată, dar putem să-i dăm alte comenzi. Trebuie să întorc hârtia asta la altă. Nu-i paginat. Ar trebui paginate toate aceste foi. Ar trebui puse cap-coadă bani. În picioare să fie și una și alta, și pagina 1, și pagina 2, și pagina 3, pentru că, curați-mă, dacă cineva dorește, într-adevăr, să îi se oglindească în față lucrările cuprinse, propunerile făcute, după foile respective, este un pic greu. Eu propun. Pe lângă faptul că văd o investiție aici. Este început în anul 2016 sau 2015. Nu spune nicăieri. Nu este oare important ca să vedem cu care venim, cu ce investiții venim din anul precedent, în anul actual, pentru că la anul multe din ele vor fi transferate, probabil cu siguranță vor fi transferate în anul viitor, în 2017. Și pentru o rectificare bugetară, ca să nu fiu un simplu ridicător de mână, adică să o aprob sau să mă abțin sau să fiu împotrivă, eu consider că în primul rând ar trebui să am capacitatea să fac o analiză, o prioritizare a lucrărilor propuse în rectificare și așa să fie întocmit și bugetul de venituri cu toții, cum o trebuie la întocmirea lui bănesc. Așa să fie și viitorul buget de venituri și cheltuieli pentru anul 2017. Deci, concluziune. 1. Individualizare cu specificații clare, anul, de la până la, cu titularizarea investiției respective un pic mai clară, să știe fiecare când face citire a ei, pe de altă parte, și de altă parte, anul de inițiere, de începerea investiției respective și, nu în ultimul rând, pentru rectificări, sunt necesare procentual, fizic, procentual să fie prezentat, deci investiția numără, o titulatură. La data la care am propus așa, este, stadiul executării este de atât procentual. Acum o să-mi spuneți, bine, doamne, de uite, dumneata vieți acolo că a fost atâtea mii de lei prevăzute și că sunt executate, mai propunem atâta. Dacă vrem să fim corecți, întocmim situațiile respective și, nu în ultimul rând, paginarea lor. Să nu pus cap una picioare, una cu haida în sus. Deci, gândesc așa. Se poate. Eu gândesc un pic mai multă atenție la întocmire ei și aplicarea asupra acestui buget, venituri și cheltuieli și individualizare. Eu sunt convins că ăsta nu mai poate fi modificat pe anul respectiv. Pentru că în unele documente sunt trecute deja cu o titulatură și acum să venim cu altă titulatură, ar trebui să facem asterici cu jos, steluții, așa, dar pentru bugetul anului viitor să aibă în vedere acest lucru. Altfel, sincer vă spun, suntem chemați, ne dăm cu părerea, ridicăm mâna pentru sau împotrivă, dar fără să facem o analiză, o prioritizare și să ne dăm seama despre ceea ce trebuie făcut. Vă mulțumesc. Cine se mai scrie la cuvânt, domnul consilier? Avem aviz favorabil la Comisia Juridică și Comisia Economică, dar vreau să adaug și eu ceva la ceea ce a spus domnul consilier Botianu. Încă de anul trecut și de ani înainte am spus că nu-i completat. Deci la buget aceste tabele nu sunt făcute complete, pentru că în capul de tabel prevede ceva, iar în jos sunt spații goale. Deci dacă tot nu îl completează, de ce mai pune capul de tabel? Deci mi se dau hârtie, spun hârtie în braț, așa că da. Probabil, probabil ăsta e programul pe care îl are doamna contabilă. Ea scoate aceste hârtii și lucrează pe un program. Iar înainte de a vă da un răspuns, aș vrea totuși să... A fost o propunere, n-am fost în ședința anterioară, că cei care se scriu la cuvânt, să avem o limită de... să aveți, dacă sunteți de acord, și să punem la vot. Să nu facem aici discuții de 7 ore pe același subiect. Dacă sunteți de acord, deci vorbim 2 minute 1, 2 minute 1, 2 minute 1, și pe punct pe fiecare proiect de hotărâre în parte. Iar la ce spune domnul Orheanu, acea listă de investiții, cred că anul ăsta am modificat-o de 5 sau 6 ori, dacă nu mă înșel. Și în cursul anului se poate modifica. Iar lista de investiții nu este de pe un an pe altul. Noi nu avem bugete multianuale. Deci bugetul este făcut pe un an în curs. Dar eu întreb. Dacă o investiție care n-a fost finalizată
în anul 2016. Vă rog frumos să-mi spuneți, eu n-am spus că bugetul se face încă un an, fiecare an este cu bugetul ei, dar care preia lucrări nefinalizate în anul precedent pentru anul în curs. Da. În atare situații, dă un exemplu, drumul Hertic, nu sunt finalizate. Anul calendaristic se termină, bugetul se întocmește pe an calendaristic. Deci în momentul în care... Da, spuneți că nu vreau să fac dialog de aia, vă las să terminați și... Păi da, a doua chestiune, dacă considerați că trebuie să-mi limitați timpul ca să nu depășesc două minute, dacă... Vă facem reședinte, dacă vă lăsați vorbiți, vorbiți. Dacă îmi limitați timpul, nu, limitați-mi timpul la un minut, mă concentrez și vorbesc cu minutul. Nu dumneavoastră, nu dumneavoastră personal, avem nimic. Nu, da. S-a făcut referire la faptul că să nu batem apa în piu. Eu consider că cele relatate de mine nu e batere de apă și nici pierdere de timp. Am spus un lucru, argumentați-mi de ce n-ar trebui să facă lucrurile așa cum le propun eu. Nu vă cer dumneavoastră să vă supuneți propunerilor mele. Le supunem la vot. Sunteți de acord, e bine, nu sunteți de acord, colegi. Eu mă adresez către toți colegii, nu către cineva anume. Dar am spus, pentru ca acest buget să fie, să reflecte, să fie într-adevăr oglinda activității economice și sociale pentru comuna noastră, el trebuie întocmit ca lumea, plecând de la pagina, plecând de la completarea tuturor întregii rubricații, pentru că am spus, da, asta e programul. Programul, dar nici nu e completat. După programul ăsta care îl dă calculator, care în Excel-ul ăsta ce s-a lucrat aici. Ce nu-i completat? De exemplu, nu mă dar, ce spunea dumneavoastră acolo, că fizic și valoare, valoarea nu tot actualizată. Trebuia să fie prezentă. Aici nu-i întâlnit. Cât din sută? Corect sau nu? Procentual, domnule. Pentru că un om, altfel poate să-și dea cu părerea despre o stare anume dacă este procentual reprezentat. Nu suntem noi acum să scădem din total. Dar este un punct de discuție de loc, să te mă supăr și cu comisie de aici, ce vreau. Era cu totul, nu o să mai fie și de comisie și să mă apoi. Deci, încă o dată, în fiecare an să facem bugetul din nou și lista de investiții. Chiar dacă se reia aceleași investiții. Păi și eu am spus altceva. Iar în momentul când a intrat la finanțare, când lucrarea este în desfășurare, obligatoriu nu poți să-i mai schimb denumirea. Păi da, să mergem cu ce este denumire. Dar avem cazuri. Astăzi modificăm titlul la două investiții. Avem cazuri în care, înainte de a intra la finanțare, ghidul solicitantului și ăștia mai schimbă în cursul desfășurării. Schimbă ghidul. Și în loc să numim reparații la instalația de canalizare, o să scrim reparații la apă și apă uzată. Ca așa ne cere ghidul. Iar noi am prins banii, când mi-am prins la început, doamne, prima... Eu am titulatură. Da, așa e. Nu mai spun. Aia îl schimbăm, că n-avem ce face. Nu, dacă se poate, nu e problema. Singurul lucru, eu am spus și mă repet, individualizarea fiecărui obiectiv în parte, pe an, dacă este un obiectiv aici, reparații sau... Construc și drum, sau mai știu ce. Ăla să fie, domne. Acea lucrare prinsă în deviz este din anul 2014, 2013. Deci, de momentul când vorbim deviz deja, nu mai avem voie să-l modificăm. Deci, eu am propus ceva. Bun, o spunem la vot la diferență. Dacă mai obligați doamna secretar, să vină doamna contabil, sunt de aici să trecați în zavit tabelul ăla, că sunt rubrici incompletate și cum e în program. Da. Sincer vă spun, nu-l fac eu. Îi dau cuvântul domnului consilier Sâmbuț. Pentru că ați pomenit de doamna contabilă, nu știu ce titulatură are, contabil șef, director economic, trebuie să știm și noi ce funcție are. Și cred că are și responsabilitatea de a-și justifica aceste tabele pe care le face. Eu apreciez faptul că sunt griji deosebite, înseamnă că DNA-ul funcționează bine și e frică de lumii de treaba DNA-ului, că văd că acolo sunt rectificări foarte mici, de 10 lei, de 40 de lei mutate, deci trebuie justificat leuț cu leuț. Problema pe care eu o am ca nedumerire este dacă se mai pompează la sfârșitul anului acesta, din care au mai rămas două luni de parcurs, bani
către școli și către dispensar și dacă cumva până la sfârșit, până la 31 decembrie, vor fi cheltuite, că altfel vor fi returnate. Mă uit aici așa, dispensarul este o gaură mare pentru comuna de Râmnicu. Suma aceasta de pe trimestru 4 de 55.000 de lei este suma restantă pe care are comuna față de lucrările care s-au făcut până acum sau se continuă lucrările la dispensar? Noi avem un prognoz. La dispensar nu s-au cheltuit foarte puțin bani pe niște avize de la E.ON de 4.000 de lei, restul tot bani e 1 miliard și ceva. Așa este, total, cât e total? 80. Nu? 150. Așa, din aia e foarte puțină, restul s-a cheltuit nici. Da, dar să vedem aici 55.000 de lei. Îți priești pe trimestru ca prognoză, pe trimestru 4, dar nu se va cheltui. Atâta timp cum se face lucrări, normal cum se va cheltui niciun leu. Domnule primar, domnilor consilieri, necesitatea unui dispensar, a unui centru medical modern în comuna Crăinuț este la fel de prioritară ca și a unei case de culturi, ca și a conacului Rosetiu și a tuturor lucrurilor necesare pentru populația comunei Crăinuț. Trebuie să ne gândim cu toții și să ne întâlnim, indiferent de ce comisie facem parte și din ce partid suntem trimiși în Consiliul Local, pentru că aici, în Consiliul Local, suntem în slujba comunii. Și să gândim împreună cu domnul primar, cu... Asta la debiesul, domnul Sărbă. Poftiți? Nu face obiectul. Nu face obiectul. Face dialog. Face obiectul. Și să găsim disponibilitatea primăriei de a achiziționa terenuri pentru aceste obiective socioculturale. Un dispensar modern care să acopere toate necesitățile de sănătate în comun, o casă de cultură. Dispensarul acesta este o clădire veche din 1890. Este zguduit de mai multe cutremure și cred că renovat un pic, fățuit așa, poate să fie foarte bine pe viitor sediul poliției locale, sediul pentru asistență socială cu pachetele care au fost aici așa normal și da, ca să nu mai fie golul ăsta aici așa aglomerat cu românii noștri în peste linie. Mă gândesc la chestiunile astea. Iar dacă s-au prins banii aceștia, haideți să spunem că 55.000 nu se vor cheltui la dispensare, dar la școli se vor cheltui banii aceștia. Da. Și în ce cont s-au cheltuit? Studii, proiectare, pentru să intenționăm să depunem un proiect pe fiecare școală, pe proiect pe fiecare școală. Doamne, nu vând relevant. Da, vă pun așa. Deci, cred că în mare parte au fost epuizate discuții legate de buget, dar sunt legate de forma alocării bugetului, putem discuta la diverse. Rămânem la contabil aici, spunem la vot bugetul așa, iar propunerea domnului Orchean, vă discutăm la diverse. Este de acord? Bun. Deci să punem la vot... Nu, că dar era vorba de ce a spus domnul Orchean, din completarea bugetului. Și asta putem face la diverse. Dacă aveți întrebări legate de buget, da, dar prea rețeleam să ne dea o explicație din adică. Domnul Orchean întreabă, de ce lista e așa și cu golurile alea pe acolo? I-am să fie programul calculator, așa am răspuns. Așa, nu. E formularul aprobat de minister, ăsta e tipul formularului. Iar noi nu avem decât buget local, nu avem alte surse, n-am buget de stat, n-am credite externe, deci am cheltuieli totale, iar suma respectivă este prevăzută din bugetul local. Eu trebuie să respect formularul. E un formular valabil toată țara. Sigur că da, sigur, dar fiecare și-am completat. Buget local, nu am alte surse. Dacă aș fi avut buget de stat, de exemplu, cum are învățământul, ei vor completa și buget de stat, buget local și buget de stat. Eu nu am decât buget local și am completat buget local. Asta este formularul standard. Nu pot să-l modific. Și de ce nu scoate și pe partea școală? Nu, asta e... Și asta a fost o întrebare, domnul Chiar. Da, am fost scos pe partea școală. Păi nu, să nu scoți pe partea școală. Adică să nu scoți? Faci mai economie la cutie. Nu, domnul primar, trebuie să fim foarte sigur cu noi însă. Eu nu am spus să nu se scoată pe o parte de preocupație pe asta, am spus ca față dreptul când s-a scos, când am luat prima pagină, am dat-o să fie tot în picioare, a doua, să fie paginată, cum este paginată.
Și în ultima, în ultimul rând, ați, iar ați motivat, și motivați, vă cred. Noi cu lista în față de buget, să spun așa, rubricații. La 0, număr curent, așa, capitol. La 1, denumirea investiției, am făcut următorul, următoarea propunere, ca la denumirea investiției să fie trecută și anul inițierii investiției respective, pentru că la punctul 10 din tabel spune clar, capacități, termen de punere în funcțiune, PIF-ul. Și când spune PIF-ul, e liniuță. Oare nu ar trebui ca să-mi dau și eu seama că ridic mâna sus pentru o rectificare? Mai e timp sau nu mai e timp? Pentru că noi suntem chemați să gândim și prioritizăm banii care îi avem când ni se spune că coșul e plin. Ne putem trece cu toate, dacă nu, nu le trecem pe altul și le propunem pe altele. Dar dacă eu n-am PIF-ul acolo, n-am gândit. Deci nu știu când un anume obiectiv, când a fost inițiat, dacă este preluat din anul precedent sau din anii precedenți, s-ar putea să fie și cazul ăsta, de nu spune. Pe de o parte, am spus, individualizarea fiecărui obiectiv în parte cu anul inițierii, cu completare, valoare totală, valoarea actualizată, poate să fie și actualizată, dacă rubricația, treceți liniuță dacă nu e sau cazul. Zero, sau zero. Sau zero. Deci nu așa, ca, ziceți dumneavoastră că ați completat totul. Nu, eu vă cred. Deci nu v-am spus acolo, la credite nerambursabile, fond special, de la bugetul de stat. Sunt de acord că doar acea rubricație pe care, în care ne încadrăm. Restul trebuie în mediuțe. Dar să-mi spuneți mie că nu este termenul PIF stabilit la fiecare investiție asta. Nu mai cred. Și mi-e trecută, absolut nu are niciuna. Eu am spus un pic rigoritate din partea dumneavoastră o solicitări, pentru că atunci când ajungem cu aceste contribuții cu bugetul în față, să avem posibilitatea cu o mai multă, mai mare ușurință să ne dăm cu părerea despre el. Nu altceva. Ne-am spus că să nu fie în față, în versul, dar puneți-le cap, coadă și nu mi-a votat respectiv. Da. Dacă individualizați, că domnul primar spunea, se pot schimba denumirea obiectivului respectiv, cum a fost cu apa aia, potabil, nepotabil, și așa mai departe. Eu cred că se poate treaba asta. Am spus, în anul ăsta nu mai solicităm, mai sunt puține luni, mergem cu el așa cum a fost făcut, dar în anii viitori, propunerea mea este ca să individualizăm cu anul inițierii de când vine și așa mai departe. Această termină. Altfel, domnul consilierul responsabil, la punctul, la lista de investiții, la A, spune obiective de investiții noi. Obiective de investiții noi înseamnă obiectivele de investiții începute în anul calendaristic 2016. Aceste obiective de investiții la anul, care nu sunt finalizate, vor apărea în obiective de investiții în continuare. Deci uitați-vă, la A apar obiective de investiții noi, la punctul B, obiective de investiții în continuare. Da, doamnă, dar doamna contabilă. Nu e normal să spunem. Doamna contabilă. Din 2014, din 2015, în continuare. Sunt câți ani în urmă? Păi nu, dar poate să fie de 3 ani. Poate să fie 3 ani. Îmi spuneți dumneavoastră că la A, să obiectize investiții noi. Noi, adică cele inițiale, inițializate dar anul acesta. Dar cele în continuare anului 2015, nu pot să fie și din 2014? Da, pot să fie. Și atunci, da, da, rubricația asta că zice că la Filadelfia. Bun, și unde vor fi trecute, de exemplu, lucrări de amenajare, loc de joacă, este finalizat. Dar unde ar putea obiectivul de investiții, nu pot să-l redenumesc obiectiv modernizare 10-119, că e un sat, lucrare începută din 2009. Inițiat, da, când a fost inițiat. Da. Când a început. Dar nu să trec aici pentru că ele trebuie... Doamne, ca să spune să nu se poate trece. Un referat pentru că ele trebuie... Doamna, veniți cu asterix la Oveș și puneți așa mâna da, sub sol. Așa da, sau care a început de lângă. Doamna contabilă. Noi se poate vă adăuga un cocoman, observați și observați. Puteți mă să se ne-a făcut. Nu pot pe lista de investiții. Exact, coloană. Păi este, sunt 10 coloane, mi-a făcut o coloană, 11 și acum observați. Nu pot să fac altă coloană, pentru că asta este formularul. Pot să fac o asterix, subsol, la observații, totul magic, o notă de subsol, o notă de subsol, dar nu pot să mai pun o coloană, două, trei, cuvânt, n-am cum să-i pun. Și nu pot să-i spun lucrarea începută în 2009, pentru că acesta este obiectivul de denumirea corectă a investiției. Asta este pe proiect. Avem, acum mi-am luat aminte, avem groapa de gunoi. Deci mă duc aminte, început în 2006. 2008.
2009, acum 7 ani. Dacă noi am spus și noi că acea groapă, acel obiectiv a fost început la ca și completarea mea, să vă spun, început în 2009, acum 7 ani și suntem la faza de pus. Păi, dar nu e cazul oare ca să se știe treaba asta? O puțin poți să pe listă nimeni. Dar astea sunt... Trenările astea, rămânările astea urmă. Au cauze obiective sau așa sunt... Așa instituit aici, la primărie, în ritmul ăsta, încerc că nu vin turce. Fiecare proiect are cauzele și treaba lui particulară. La fiecare, dacă se întâmplă ceva, nu se întâmplă. Nu s-a întrebat o cauză. Cu groapa de gunoi a fost altă cauză, că nu s-a obținut un aviz de la un vecin. Dar fiecare e așa, doar, au voie și au dreptul toți consilierii să vii să se informeze, să vii să discutăm. Asta a fost chestia. Pe fiecare investiți în pat. Pe fiecare așa se ne găsește aici de fiecare dată și putem răspunde la toate întrebările. Haideți numai discutăm așa care cum e de exemplu. Dacă vă scriți la cuvânt, vă rog cuvântul, vorbiți fiecare ce aveți spus și mergem mai departe. Da. Cine mai are ceva de spus sau de întrebat? Nu mai are nimeni spune la vot. Cine este pentru? Pentru ce? Pentru bugetul. Bugetul așa cum este inițiat? Rectificat. Rectificat de bugetul. Nu poate spune la vot. Deci cu totul altceva. Deci nu, chiar ai spus acum, ai spus nu la diverse acum. Deci spunem la vot bugetul, rectificarea de buget așa cum este și după aceea propunerea dânsului pentru bugetul viitor. Deci pentru bugetul care urmează pentru anul viitor. Dar așa au și spus, domnule. Da, pe așa face. Deci să punem la vot. Anul ăsta rămâne așa? Exact, domnule. Exact, deci să înțeleg. Deci să punem la vot rectificarea de buget. Cine este pentru? Doamna Sărântă, vă rog să numărați voturile. Cine se abține? Cine este împotrivă? Deci s-a votat în unanimitate. Spunem la vot și propunerea domnului Olteanu, chiar dacă nu este proiect de hotărâre, ca să o aibă în vedere doamna contabilă pentru anul viitor, pentru bugetul anul viitor. Oricum e menționat în procesul. Ok, noi o spunem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? Deci menționați undeva acolo și doamna contabilă să aibă în vedere. Trecem mai departe la proiectul numărul 2, proiect de hotărâre privind aprobarea bolilor de masă de noastră, de foc, ce face... Pot pleca, mă scuzați, ce se exploatează din partida marcată din Poștia Oradea în anul 2016. Avem aviz favorabil de la comisie. Cine este la comand? Nu se scrie nimeni la cuvânt, domnul primar, nu mă participă. Aș vrea să îndrept, domnul primar, cine are întâietate la lemnele astea care provin? Primărie și școli. Nu are exclusivitate, are exclusivitate, că nu mai rămâne pentru... Întâietate, exclusivitate, da. Deci, bolile... Deci, la școli. Nu, la instituțiile din comună, că nu au lemn și... Am considerat că nu este... firesc să cumpărăm din altă parte. Corect. Și noi să vindem lemnul la alții. Corect. Și ne mai trebuie. Mai trebuie. Iar o să fie o parte. Din, cum știți, majoritatea sunteți la Ocor. Din APP au rezultat și 30 de metri, 39 de metri de lemn de lucru. Acele lucruri, efectiv, nu există. Că știm prea bine pădurea de Izlaz cum este. Dar din APV a rezultat 39 de metri cub de lemn de lucru. Acela va fi scos la licitație. Dar, probabil, ce calitate are lemnul? Probabil. Nu știu ce o să întâmple, dacă vine cineva, o să-l ajute, ce o să fie scos la licitație în condițiile legii, nu știu care legea licitației. Sumele de obținute de la bugetul primăriei? Da. Dacă nu se scrie nimeni la licitație, cu una licitație, două, trei, nu știu cum, să o să intre tot în lemn de foc. Da. Și dacă nu e neapărat să vă estimați într-o formulă anumită, care trebuie să scrie la cuvânt? Care trebuie să scrie ceva? Articul mână și dau cuvântul. Că așa vorbim toți, unul pe frate, unul pe frate, unul exact. Mai da. Cine mai trebuie să spune ceva la proiectul ăsta de hotărâre? Deci, legat de proiectul ăsta, dacă mai sunt discuții, dacă nu, spunem la vot. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? A fost votat în anumitate, da? Mergem mai departe, la numărul 3, proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Căiuți, județul Bacău. Cine să fie la urmă? Câteva detalii, care ne-a spus la ședintele comisiei și am spus la urmă. Nu trece chiar așa. Săptămâna trecută a fost, cel puțin sfârșit săptămâni, în fel de săptămână mai neagră pentru mine, am primit
de la ADR Piatra Neamță, ne-am pus, depus proiectul Conac Rosetti, aviz negativ, adică ni s-a respins proiectul. Și imediat după aia ne-a trimis o adresă în care ne cere niște reglementări și să le redepune. Motivul principal, asta e ca să știți, dar e legat de proiect. Motivul principal de respingere este că de la OCPI cadastrarea nu a fost trimisă ca să iasă hotărârea de guvern. Iar cei de la care au verificat proiectul au urmărit exact avizările din hotărârile de guvern, nu înregistrarea la Bacău, unde am făcut-o noi la Consiliul Județean la OCPI. Iar acum, modificarea aia e pentru proiectul de hotărâri, ca să putem să le depunem. Da? E vorba de Conac Rosetti. Mai are cineva o întrebare? Să punem la voce. O să dăm mai mult ceva de completat. O să apară niște modificări față de proiectul pe care l-am consultat juristul de la prefectură, de la Consiliul Județean, niște modificări de formă, dar fondul va fi exact la fel. Iar noi începusem să vă dăm materiale. Dar proiect se vine expuls. Proiectul nu se mai cheamă ca un convocator. Modificarea și completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Județul Bacău, ci modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 11 din 2016 privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Căiuți. Iar ca și Consiliul Comunei. Deci asta, după ce ne-am consultat noi cum trebuie să suni ca să fie eligibil... O suspere de modificare pe ordinea de acum? Nu, ca fond, dar de formă, că a fost reformulat un pic. Ia, haideți că vă expun, pentru că asta s-a întâmplat... Au început să ne pună condiții și din virgule, și din exprimare. Articolul 1 se aprobă modificarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Căiuți, astfel cum a fost aprobată în hotărârea Consiliului Local numărul 11, după cum urmează. Da? La poziția 187, coloana 2. Ei, noi am zis articolul 1 al hotărârii Consiliului Local numărul 11, privind completarea inventarului bunurilor aparținând domeniului public al Comunei, se modifică și va avea următorul cuprins. Și o dăm. Se completează articolul 1, se completează inventarul bunurilor aparținând domeniului public al Comunei Căiuți, aprobat prin hotărârea 37 din 99, care e prima, e baza, cu pozițiile 187 și 188, dar nu la poziția 187, coloana 2. Deci, de formă, lucrurile tot așa sunt. Aceleași. Terenul tot ăla e. Da. Terenul la până atât, da? Da. Bun. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? Ordinea de zi a fost epuizată, deci mergem la diverse, de fapt, cu ultimul punct diverse. Vă rog să vă scriu la cuvânt. Vedeam. După domnul Roșcan, cine mi-a dat să scriu la cuvânt? Și eu? Eu. Eu. Domnul Roșcan a făcut. Da. S-a discutat despre faptul că se vor alimenta cu lemne și corele existente care sunt la momentul de față. Problema este la Mărcești. Mărcești nu are unde depozitarea lemnului. O magazie, ceva pentru că... Mi-a oprit? Da. Astăzi am rezolvat problema depozitării la Mărcești. Da. Bine, mulțumesc. Să vă spun și cum. Am dus un container de la pe care puneam banii, sunt cuii, l-am dus, astăzi l-am dus. Da, nu știam de existența lui, n-am ca să... N-am fost informat, da. Și punctul 2, tot referitor la școală, zona aia din drumul de acces până la școală, la intrarea școală, o mașină de balast, ceva, pentru că este copiii ajung acolo pe vreme de asta ploioasă. E accesibilitatea zero. Și având în vedere, dacă nu vorbim de papaj de altceva, măcar o mașină de piatră. Pentru, da, bine, busori, tăpezi. O să fie... Dacă vreți să vă dau un răspuns așa, da. Facem tot posibilul, dar la capitolul drumuri avem facturi emise pe drumuri din mai 2016 și ne-a citat. Și nici nu sunt bugetate. Da. Deci ca să vă faceți să înțelegeți în ce fel
pot să duc sau nu, doar pe obraz sau cumva. Asta a avut în vedere. Am înțeles. Deci nu... Doamna contabilă poate să confirme și puteți să-i luați explicații. Da. Vis-a-vis de ce v-am spus. Deci factură emisie în mai 2016 și neachitat și nebugetat. Deci eu am să la statul de aducere la cunoștință. Mă trebuie să-l luați măsuri în încercam pe cât posibil să... Da, mulțumesc, domnule. Da, mulțumesc, domnule. Mergem mai departe, are cuvântul domnul consilier Borgheanu. Domnule, în luna aceasta, eu am organizat o interpelare în data de 13 a lunii. În interpelarea respectivă am arătat câteva aspecte care le-am constatat eu personal în vreo două localități, trei localități, Orești, Brâncenu și Hilteiu, și în urma unor petiții adresate mie de către cetățenii ai satului Hilteiu. M-am referit în interpelarea respectivă la următoarele puncte. Am întrebat de ce au fost sistate lucrările la drumul Brâncen-Hilteiu fără a se fi avut în vedere faptul că șanturile sunt executate cu o întrerupere. Acest fapt a dus ca apa din precipitații și abundente din ultima perioadă să nu mai atingă cursul firesc, să ducă în șanturile de descărcare la bădețele respective și să ajungă în grădinile, în cursele, și în grădinile, cursele și fântânile din acel sat. Dacă ne putem discuta pe fiecare punct în parte, poftiți? Putem discuta pe fiecare punct sau le enumerați pe toate și apoi? Nu, că atunci n-ar fi reține, că sunt multe. Deci, de ce au fost sistate, avându-se în vedere că ar trebui să fi știut cu toții și noi că unele lucrări, nu înțeleg, nu sunt fonduri. A murit executantul, s-a întâmplat ceva, motivat. În schimb, sunt necesare unele lucrări de conservare a acestor lucrări, adică s-au făcut în amonte șanturile respective, iar în aval din amonte, nefiind toate betonate, sunt fundăzlalte, colmatează, așa cum au fost ele în fază incipientă, fără intervenția lucrărilor la acel drum, au ajuns în grădinile și am exemplificat aici. Casa, Mărcuț Cornel, Mărcuț Măruara, Mărcuț Valeru, la mine, acasă, la mama, acasă, la noi parte. Domnii mei, eu propun pe viitor, și am propus pe viitor, tot în această interpretare, următorul lucru. Ca, și am purtat astăzi, vă informez că am purtat o discuție venind mai degrabă la primărie cu domnul primar și a fost de acord și, într-adevăr, a considerat probabil și prin că bine ar fi așa. Mi-a spus domnul primar că se inițiază un proiect în legătură cu ceva măreț pentru... E pe lista de investiții. Așa, cu tot drumul Hilteiu, cu asfaltarea de la pod până la intrarea în sat. E un lucru extraordinar. Vin în interpelarea mea cu următoarea propunere, pe care vă rog frumos, la urmă o să supunem cele prenotate de mine să fie supuse la vot. La întocmirea proiectelor, lucrărilor de investiții, cu oricare lucrare să se țină cont și de propunerile consilierului zonal, local de acolo, care cunoaște particularitățile locului. Mă refeream la capacitatea și la debitul, la mărimea șanțurilor de evacuare a apei. S-a luat în calcul, oare întotdeauna suprafața care corectează bazinetul respectiv din precipitații torențiale și așa mai departe. Sunt chestiuni pe care oamenii le constată. A doua chestiune, vin cu altă propunere. Să nu fie nicio lucrare de recepție executată, discuțiile au fost mai lungi astăzi cu domnul primar, ne-am înțeles, am apreciat faptul că am fost ascultat. Domnii mei, la orice lucrare există un diriginte de șantier. Acel diriginte de șantier este inspectorul lucrării respective. Noi, consilierii locali, cetățeni, cu petițiile fiecare, avem datoria să vizualizăm desfășurarea acestor lucrări, pentru că sunt și lucrări ascunse, în urma cărora se întocmesc acele procese verbale de lucrări ascunse. Dar dacă aceste lucrări ascunse le semnează cineva, după 5-6 ani, după 10 ani, când iese lucrarea din garanție, nu știu dacă ne mai încălzește cu ceva, că ne plângem. Lucrarea iese din garanție. Noi n-am semnalat că lucrarea ascunsă n-a fost întocmită corespunzător și am să dau câteva exemple. Lucrarea nu-i terminată la drumul Hilteiu. În schimb, domnii mei,
Se puteau finaliza sau se puteau face cereri de modificare a proiectului, se renunța la ceva și se făcea altceva. Dumnealor, executantul face acostamentul, realizează acostamentele respective cu material, balast, așa zis balastul, deci agregatele minerale, din șanțul. Dacă acostamentul pe proiect, dirigintele, e tot de-a lor, domnii mei. Și corp la corp nu se scoate ochii niciodată, constructor. În atare situații, eu dacă am observat că mută pământul cu un soi de balast, procentual n-am făcut analize, că la, numai la laborator se poate face treaba asta. Dar se poate face. Să înțeleg că îmi temporizați cuvântul? Dacă îmi temporizați cuvântul, mă conformez. Domnul președinte, nu dorește. Da, sigur. Domnule, deci am spus că sunt acele lucrări pe care ele trebuie să vizualizate și de către noi și anunțate. E una ca să anunț că acostamentul respectiv a fost luat pământul din șanț și mutat din dreapta în stânga sau invers, depinde unde a fost trebuit să sapă și unde a trebuit să facă acostamentul mai larg. Un aspect, nu e de 70 cm peste tot. Doi, acostamentul respectiv pe mână spune în șanț. Sub acostament trebuie să fie tot infrastructură solidă, ca și la drum. Pentru că atunci când rulează o mașină mare, cu lemne, care va veni, acel balast care nu este compactat, care nu are în compoziție agregatele minerale prevăzute de proiect, acel balast se va duce în stânga sau în dreapta din roțele. Pe de o parte, el nu este compactat, unde stăm atunci cu siguranța circulației, domnule. Propun un lucru. Toate aceste chestiuni sunt făcute cu un scop. Dom'le, dacă sunt urmărite de către primărie, îmi spunea domnul primar, da, domnule, dar dirigintele de șantier, el este inspector, el semnează. Că nu avem noi bani. Noi nu avem bani să punem contra diriginte de șantier. Pentru că atunci când eu contest o calitate a unei lucrări executate la un astfel de drum, cu siguranță trebuie să fie exprimată părerea unui specialist autorizat. Dar în atare situații, mi-am adus frumos un specialist autorizat, am făcut contract, iar executantul, dacă eu îi demonstrez că din vina lui nu s-a făcut executat, îmi plătește și contravaloarea acelei, așa zise, expertize a dirigintului, așa zise, dirigintei autorizat și calificat. Și am spus că aceste lucrări trebuiesc făcute, recepția lor, făcute numai și numai în prezența, iar dacă noi vom fi în stare să ne angajăm astăzi, în această ședință de Consiliu, să ne angajăm că nu vom fi doar numai simpli trecători, ci și observatori a lucrărilor care sunt executate de diverse societăți în teritoriu. Pentru cine? Pentru noi, din Comuna Căiuță. Adică să nu fim indiferenți. Aceasta în legătură cu drumul, deci a se reține următoarele aspecte. Una, propuneri pentru întocmirea proiectelor să fie consultați și localnici, adică sau consilieri locali care cunosc particularitățile locului, dacă le cunosc, dacă nu, nu-i nicio problemă. A doua, recepțiile să fie făcute nu neapărat cu scop decizional, dar consultativ și a altora în afara din cu cât sunt mai mulți, cu câți vor ridica probleme în afara celor cuprinși în comisii de recepționare a acestor lucrări. Ca să se lege una de alta, domnul meu, sunt încă două lucruri ca să dați în legătură cu asta. Punctul 2 ar fi. Am o întrebare retorică, dar am anunțat în această hârtie că nu este ca o tragere la răspunderea noastră. Nu, e corect așa. Să nu o luați ca drept ca pe o tragere la răspunderea dumneavoastră, să nu o luați ca pe o cârpoteală a mea către cineva anume, ci din dorința mea sinceră, dacă mă credeți, de a fi puse lucrurile în rând. Și nu în ultimă instanță, și datorită intervenției concetățenilor mei. Deci, din acest punct de vedere, am să clarificăm un lucru. Acum, doi, de ce nu se intervine în regim de urgență? Întreb eu. Retoric, v-a spus. Că eu știu câte ceva. Cu lucrări de reparații la podul Hertie. Domnule, nu sunt fonduri, nu avem posibilități așa. În schimb, reparații la platforma podului sunt necesare,
ele ar fi trebuit demarate, dacă încă timpul ne-ar mai permite, dacă găsim o soluție, asta o discutăm cu toții, pentru că vă spun un lucru, sunt patru localități din Cărău, Căltiu, Boiștea, Vrânceni, Florești, care pot controlate, care pot fi sub zăprim legătura cu Ștefan. Sunt patru localități care pot fi izolate oricând. Izolarea circulației către comuna vecină este trecută la mine la punctul 3. De ce nu s-au făcut ca coadă unele intervenții la părâul lui Năstase și al lui Măzrac din satul Florești? Podul ăla, tubul s-a luat, nu s-a mai pus la loc. Domnule, e bine dacă cârpim, că acolo a făcut, dar așa acolo trebuie studii făcute, vă spun. Adică dacă vrem să facem, să facem canalul ăla de scurgere la părâul lui Măzrac și al lui Năstase din Florești de acolo, trebuie luată suprafața, luați cei de la Silvi, că avem suprafața, îl dimensionăm așa cum trebuie, când ne-am apucat de el. În schimb, dacă am luat tubul de acolo, hai să nu oprim circulația, puneam tubul la loc, așa. Cât am, cum am făcut cârpitură și la... Vă să răspund direct la întrebarea asta. Hai, da, Lipu, stai cu mine. La cerința cetățenilor l-am scos de acolo, domnule, mi-a scos tubul de aici, că noi stăm. Nu stă nimeni, mi-a scos tubul de aici și lăsăm să treacă apa pe naval. Până nu se înfundă și vine că i-am scos balatul din obrează din casă. Ce vrei să faci? Domnul viceprimar, da, îmi permiteți? Dacă i-ați dat cuvântul domnului Vitru, da. Nu zic nimic. Domnul Vitru, nu știu la primul, v-a făcut domnul. Domnul. Am dat aceea cuvântul domnului Vitru, nu pot de fără. Domnul Vitru, nu v-am anunțat de la bun început, nu luați drept reproș. Nu luați drept reproș. Și acum argumentul dumneavoastră care vreți să facă... Încât nu mai ne acuzați. Puneți problema în așa fel încât de... Dar n-ați venit odată să ne întrebați ceva aici. Și vorbiți, domnule. Da, n-ați nevoie. Dar interpelarea mea nu este toată prinsă de întrebări? Și acum, ca să vă mai spun un lucru, dumneavoastră, veniți cu argumentul că unii cetățeni v-au spus. Toți. Luați pot, când spuneți toți, știți numeric, puteți să-mi demonstrați ceva. Că și mie, tot la mine au venit cetățenii, domnul primar. Și la mine au venit cetățenii, mie mi-au spus de ce nu se pune tubul. Păi da, așa vreau să fac, da. În condițiile, eu respect disciplina cerută de președinte și de regulamentul, de desfășurare. Dacă nu sunt ascultat, mă pot opri, dacă considerați. Nu v-am tras la răspundere pe nimeni. Și îmi spuneți, de ce n-ați vrut să discutăm? Dar eu nu pot să, vorba volant, scripta mane. Eu spun un lucru. Am făcut interpelare scrisă și toate punctele trecute în timp de ce? Deci, n-ați venit să ne întrebați? Oare dacă am scris, nu am venit să vă întreb? Domnul meu, și la urma urmei, dacă eu ridic o problemă, nu o ridic ca un reproș. De ce priviți lucrurile doar așa? Nu ridic ca să punem lucrurile în rând. Există răspuns la fiecare întrebare pusă dumneavoastră și la care o să-i dau imediat. Păi, terminați și vă dau răspuns la fiecare întrebare pusă dumneavoastră. Am notat aici. Le aveam și în cap. Dar am spus. Iar la pod, acum revenim la punctul 2, la pod, că se leagă unele cu altele. La podul de la Hărțiu de acolo, asta așa, dumneavoastră, nu sunt, dar nici conservări, lucrări de conservări nu facem. De la 416. Oare dacă cineva din cadrul, din aparatul primăriei, are însoțit câțiva lucrători de la 416 și ar desface barbacanele. Barbacanele sunt acele găuri în care trebuie să se scurgă apa, să nu stea pe aia, să se facă curățire a platformei respective. Până la turnarea beton sau consolidare, ce trebuie acolo? Barbacanii eu am văzut că sunt, dar le numărăm 3, am văzut, desfăcute. Sunt acoperite de noroi. Sunt acoperite atâta timp cât pe pod va sta apă iarna, apa în gheață, își mărește volumul, avortează tot materialul, tot agregatul, cu ciment, sub cerul beton poți să-l desfacă. Forța apei înghețate. O știu ce este treaba asta. Deci nu vin cu niște cereri să nu trag la răspundere pe nimeni. Nu doresc să fiu înțeles. Cuvântul meu nu vreau să luați ca pe o tragere de răspundere. Cu domnul primar am discutat-o la punctul 4, tot în această interpelare, a spus că este singura uliță de lângă mama mea de acolo, nu o luați ca pe o problemă personală, în fața casei lui Lepșa Traian acolo, în care nu s-a pus un pete de asfalt. Deci, din toate ulițele Hărțiului, nu s-a pus un pete. Am discutat de două ori cu domnul primar, mi-a promis că face celelalte la alții așa. Bun. Nu s-a putut. Domnule, întrebarea pe care mi-o pun. Dacă și noi am fi urmărit
ca lucrările respective, de nu s-a știut de la început, s-a intervenit pe acea uliță, s-a făcut decolmatare, reprofilarea uliței respective cu buldozere și cu autogrevere de către lucrătorii de la drumul Verdiu-Vâlcen, s-a făcut o gaură acolo, apa respectivă din ulița respectivă vine la vale, intră în fântână. Fântâna aia nu este a lui Orhea, a fost a lui Orhea. Am pus-o public pentru toată lumea. Deci mai mult ca o unde pe acea uliță, ar fi fost necesară amenajarea cât de cât a acelei ulițe. Dacă nu au fost posibil amenajarea, să nu se fi stricat, cum a existat. S-au ars 5 hidrofoare din acea fântână, din care aduc sub semnătură cetățenii care iau apă din fântâna respectivă. Domnul meu, eu îmi spun un singur lucru. Promisiunea ar trebui mai tare ca datoria. La punctul 5, cu asta m-a plătit de final. Domnul meu, de ce este necesară oare să intervină sporadic de către noi consilierii în ședințele de Consiliu pentru schimbarea unor becuri care nu mai funcționează, care nu mai luminează? Eu spun așa, în ședințele de Consiliu, să nu se mai întâmple această ridicare, această problemă a schimbării becurilor care nu funcționează, pot fi făcute unele lucruri. Cred că la nivelul Consiliului, bănuiesc, nu știu, mă voi documenta, există un plan de intervenții, planul de ordine și siguranță a poliției locale. Domnule, ca să nu se mai spună, pentru că culegător de funcționare pot fi orice care dintre noi. Să nu se mai spună că această poliție locală arde gazul de pomană, recte, motorină, dacă e diesel. A, se vorbesc mai puțin, da? Vorbesc mai puțin. Eu spun așa, cu ocazia, supuneți la vot, domnul președinte, să tați. Nu acum. Nu, pentru ședințele viitoare. Eu mă bucur. Poftiți. Acum, înainte, îmi imaginam dacă era domnul Dulan primarul, și dumneavoastră să fi fost în Consiliu. Cum arăta ședințele? Cum s-ar arăta normale. Cei care au fost în vechiul Consiliu, poate să vă gândească și să spună cum arătau ședințele. Domnul primar, niciodată nu voi permite ca în afara regulamentului să fac vorbiri în afara regulamentului sau cu lucruri neîntemeiate. Să spun așa, dacă poliția locală, în planul ăla de ordine, care trebuie întocmit și aprobat de către noi, consilieri. Tot execută deplasări. Ați primit vreodată vreo informație și din partea dumnealor, pentru că iluminatul public trebuie să facă parte integrantă din acel plan de ordine. Eu așa știu și vă pot confirma. Și la care situație, oare n-ar fi mai bine situația? Spune, am auzit la dumneavoastră în ședințele la care n-am participat, vizualizate de mine doar, am văzut că nu funcționează de două săptămâni pe ulița nu știu care, al lui Popescu sau al lui Giordescu. Eu cunosc becuri care nu funcționează de 8 luni de zile. Și la care situații, dacă însărcinăm această poliție locală cu ocazia deplasărilor de noapte constată, să-și noteze, domnule, acolo, să vine frumos, iar o societatea care am credințat această problemă cu iluminatul public să facă datoria. Periodic, lunar, trimestrial, cum am hotărât cu toții să facă aceste chestiuni. În afară de interpelarea asta, răspunsurile, eu sincer vă spun, le-am discutat cu domnul primar. În mare mi-a dat răspuns pentru fiecare problemă. Că am ridicat probleme și în biroul la dumneavoastră, cred că a și făcut lecturarea, a citit această interpelare. Domnule, aș mai avea o problemă, și anume care? În legătură cu un caz care mi l-a relatat un locuitor al comunei noastre, petrecut în săptămâna trecută, respectiv a fost oprit de către organul de poliție statal și întrebat de transportul așa unui material provenit din tăierea unor arbori răzleți, respectiv pun și dur, din satul Florești și îl aducea acasă la Căiliță. Am curges, l-am ascultat pe respectivul și mi s-a spus în primă fază, știi domnul primar, în primă fază a fost amenințat că îi se va da amendă, în a doua fază a fost trimis la primărie, la ocolul Silvii să vadă așa, l-a fost pus omul să ducă lemnul acolo.
Problema este în felul următor. Am luat legislația așa, am luat legea pomiculturii, 348 din 2003, cu modificarea ei, legea 131 din 2015. Păi întrebarea este în felul următor. Nu le putem bate joc de oameni să-i se ia lemnul atâta timp cât legea spune clară. Pomii, arbuștii, fructiferi, situații în curți, grădini, pășuni, frânețe, alineamente, ale căror produs nu fac obiectul comercializării, pe piață fac parte din categoria pomilor răzleți și nu se evidențiază în cadastrul pom mică. Al trimite pe om la primărie să-i dea primăria adeverință pentru ocol, ca ocolul să facă. Domnule, să nu ne facem joc de oameni. Și am terminat. Nu, dar stați urmă. Nu ne batem, credeți că dumneavoastră e apărat și nu ne batem joc de ei? Nu, dar n-am spus. Eu am încercat să-l ajut din tot sufletul pe Leo. Că după la urmă de el e vorba, dăm și nume. Nu e o problemă. Leon Mihai, corect. Exact. Dar organul de poliție nu trebuie să legea. Nu, dar nu are treabă cu legea livezilor și a pomilor fructiferi. El l-a luat la transport materiale mnos. Domnul meu, dar eu asta am spus că... Deci era nu s-a dus și l-a întrebat, de ce ai tăiat mărul? Dar nu m-ați înțeles. Ca să-i fac la act de constatare pentru cioata care a făcut-o la măr. Pe el l-a găsit cu lemn pe drumuri publice. Eu am desfinat. A dat publici în telefon la 111. Domnul! Știu clar! Și organul de poliție putea face clar să spună la 111. Iar el are liber să conteste în instanță problema asta. Exact asta. Eu, dar domnul Orhean, eu în calitate de primar... Nu, nu, nu am făcut niciun proces de rău. Nu știu ce acord, nu mă interesează, să nu... Eu, în calitate de primar, credeți că pot să mă duc la organul de poliție să-i spun, fă asta sau nu fă asta, ai drept aici sau n-ai drept aici? De ce am ridicat această problemă? Am ridicat-o cât i-am prea vreun de mai înțeles. Am văzut atunci cu ASCO. Organul de poliție satan nu este subordonat nouă. Poliția locală, da. Da. Anyway, putem să invităm poliția statală? Da. Pe de o parte, să solicităm, în vederea întocmirii planului de ordine a poliției locale, trebuie să conlucreze cu poliția statală. Da, este făcut. Să dea situația infracțională, să contravencționale. Domnule, intrăm la problemele acum. Nu, dar intrăm. Dar toate lucrurile au fost rezolvate la nivel de poliție în comuna Căiuț și cu totul nu avea dreptul să-l întrebe pentru că este exceptat. Ajutați-l dumneavoastră să ne faceți un mesaj, ce să fac cu el? L-am ajutat, dar nu am spus. Am greșit. Și eu, când a doua zi, a venit Leon și în biroul la domnul viceprimar, am pus la telefon și nici nu, ca să înțelegi. Da, am pus la telefon să-l sună la Ocol. Am sunat la Ocol. Domnul șef de Ocol nu era, era domnul Doșaranica, inginer al fondului. A venit șeful de Ocol când am auzit. Nu e adevărat. Doamna Aranica a zis în felul următor. Domnule, ca să transporti orice lemn tăiat pe drumurile publice, îi trebuie aviz. Punct. Și doamna Doamna Aranica, cum obține acel aviz? Vine la Ocol, face contract de pază pe o zi, îi se marcă și îi se taie aviz de însoțire a mărfii. Răspuns direct de la domnișoara Nica și vă rog care sunteți la Ocol să o întrebați, dacă n-am vorbit că eu cu ea și am întrebat. Nica să citească 384 din 2003 cu modificare 131 din 2003. Deci asta e răspuns care l-am primit. În altă parte nu aveam să sun în altă parte să întreb, dar nu specialist și aici am pus punct. Am spus așa. Iar să nu credeți că acel organ de poliție nu a făcut din capul lui chestia asta. Știu că i s-a dat telefonul la 112. Păi, dar și trebuie să iasă. Din 2003 până în ziua de azi, prin ordonanță de guvern, s-a modificat legea de N-ori. Nici cu aviz nu mai este regulă pe stradă până nu-ți dă cod online. Deci fii clar. Una este transportul materialului. Da, haideți, ați terminat, hai să nu facem dialog. Hai să nu facem dialog, o închidem cât mai... Că așa vor lungi până la 9, la 10 de seara. Ce scuze? Hai să lăsați să termine și... Domnule, ați făcut o interpelare? Vi s-a dat răspuns, domnul primar, ce trebuie să stau la treasă să vă spun? Nu, dar haideți, reluăm fiecare punct scurt, fiecare punct care l-a pus domnul. Dar stăm acum două ore și spun. Bun, dar trebuie să mă dați un răspuns pe scurt. Scurt, la ce ne-a dat răspunsul Ocheanu. Vi s-a dat răspuns la întâmplare, la interpelare? Da, asta au zis și dumneavoastră. Și întrebările care le-a pus. Deci, în legătură cu drumul de la Hăltiu. Pe data din 19-a 10-a,
ne-am dat adresă de la Ministerul Dezvoltării, care este finanțatorul la drumul la lucrarea de la Hăltiu, că s-au terminat banii, s-au sistat banii. Eu aveam de unde să știu pe data de 18 să fac, să prioritizez lucrările. Făm șanțul că de acum să scurge apa așa, că să mă duc la executat să-i spun. Pe 19, a 10 ani, mi-a spus, domnule, nu mai sunt bani. Executantul a venit cu factură. Ultima factură, de 13 miliarde și ceva. Noi am făcut o documentație, am trimis-o la Ministerul Dezvoltării, așteptăm rectificare de buget, să ne dea bani, să continuăm lucrările. Mai sunt lucrări de executat pe drumul Florești, 3 miliarde 500 și ceva. Acum, când au fost inundațiile, am fost în teren, exact inclusiv la vecinii noastre care i-a spus în interpelare. Sunt în poză aici. Dacă vă să-i vedeți și o să-i identificăm. Da. Vecinul dânsul. Ca să se deficiențele proiectului. Să-i atunci la executat, noi te vezi că aici e problemă, aici e problemă, nu? Și la recepție s-a luat și asta. Ca să se întâmple acum, să facă treaba. Puteți să le dați, să le vedeți. Da. Am urmărit treaba de actuale. Poate de la Hăltiu. Știm din campanie, cum a spus dumneavoastră, coroanele prin găuri, pe alea s-au mai înfundat câteva nimeni. Ia de coroanele, n-am pus să-i dat, n-am pus să-i dat. Pe cum vorbeam acum? Dar nu mai coroanele, dar ce eu nu lucrez la pot de funebre. Deci, la pot de la Hăltiu. Ce vă spuneam mai înainte? Ca să-i facem reparații pe drumuri. Pe drumuri, în bugetul primăriei Căinuți, nu mai este decât zero bani. Nu zero bani, minus 300 și ceva de milioane. Facturi emise și neplătite. Am discutat cu un executant, am mers la fața locului, sperăm și cred că mă ajută să acopăr mijlocul ăla de pod. Iar la pod la Hăltiu nu aia este problema. Barbacanele trebuie făcute. Barbacanele trebuie făcute. Capetele de pod. Unde se, nu știu cum se cheamă, unii lipește de pământ, da. Și stânga și dreapta. Am două capete, sunt crăpate. Unul este așa și unul este așa. Capătul dinspre calea ferată e crăpat așa pe vertical, celălalt pe orizontal. Expertul care ne-a venit, am făcut expertiză la pod. Expertul care a venit de la Piatra Neamț a zis, e un mare pericol. E în pericol să se deteriore, să strice. Iar acolo nu putem interveni decât prin proiectul care îl avem prin la finanțare. Da? Iar când o să vină proiectantul, ce ați spus, nicio problemă, veniți să stăm, stați, să îi dați păreri. Poate ține cont de părerile noastre, nu, expert pe expert. Nu. Au soluții. Dincolo, la Vrânceni, Florești. Ce ați spus de podețele? Păi, domnul Orcheanu, dacă podețul ăla era pus înapoi, unde a fost, acum l-a avut, acum o săptămână și ceva, două săptămâni când au fost ploile alea, așa, iar era balastul până la jumatea gardului. Așa, oamenii sunt foarte bucuroși când n-am mai pus tubul înapoi, când nu i-a mai inundat. Eu, în iunie, înainte de campanie, înainte de alegeri, înainte de alegeri, balastul în satul Florești era la jumătatea gardului. Am cărat sute de metri cubi de balastă de acolo, din cauza la pădețul ăla care l-am scos. Și ăla a fost motivul de a-mi spus că i-am dat curs la apă să ducă spre totuși. În pădeț se înfunda cu cioate, cu ce vinea din căduri și-o luat prin sat. Iar inclusiv drumul ăla e prins la investiții. Când o să vină proiectarea și investiția nouă cu asfalt, o să facă ce o trebuiască să facă. Să știți, mergem împreună, să mergeți dumneavoastră, întrebați oameni din Florești. Al de Ionel, care sunt toți acolo, să vedeți cum vor să punem tubul înapoi sau să lăsăm fără tub. Unii vor într-un fel, alții vor în altfel. Problema ținem cont, ținem cont efectele care le-a avut, inundațiile acolo și ce a făcut în momentul când era tubul pus. Iată de ce trebuie consultat și omul din loc, partea locului, sau luat științific și calculat debitul care e a viitorii de acolo, încât să fie tubul dimensionat cu la... Eu n-am făcut dialogul dumneavoastră, m-am lăsat să vorbiți, da? Așa. La ulița dumneavoastră. Câteodată. Câteodată. Și am să încerc să mă abțin. Deci încet, încet învăț să mă abțin, că nu face dialog când nu-i... Ulița nu pot spune dumneavoastră, de lângă dumneavoastră. Așa, da. Am fost cu executantul acolo, erați și dumneavoastră, mi-au promis că până când face recepția, îmi toarnă și acolo jumătate de metru cub de bitum ca să fie treaba ok. Deci, asta este promisiunea lor, vă zic dumneavoastră ce am avut discuții care le-am avut. Am încheiat și cu aceea, eliminatul public. Cât 300 sau 400 de milioane?
pe iluminatul public la firma care îi face serviciile, e plătit până acum 400 și ceva de milioane. Știți ceva? Mi-e frică să nu mai chem la treabă. Și eu știu că sunt becuri azi, în toată comună. Sunt și colo și colo. Dar mi-e frică să nu mai chem la treabă. Comul, dacă vine și schimbă becul, trebuie să-l plătești. Nu știu dacă înțelegeți această problemă. Nu mai avem niciun bani. Iar noi riscăm în luna decembrie să nu mai avem nici lumină la primărie. Că e din același școală. Energie electrică. Și cam atât, asta era. Deci asta e mâna cu răspunsurile la urmă. Eu atunci mergem mai departe, are cuvântul cu domnul Mărcuț, după azi domnul Matei. Da, după cum a vorbit domnul consilier Orhean și domnul primar, deci prin pot mă refer, gaura de la mijlocul potului trebuie făcut ceva până nu vine zăpadă. Că aia, dacă o prinde așa iarna, înghețând, dezghețând, ajunge la verbeton beton și de acolo încolo... Pa! Când te duci la Hârtiu, pune și mi-a dat 10 sași de ciment acolo și... Din păcate, pot să pun și mai mulți, dar nu poți. Îți faci de capul tău. Îi răspunde totul măcut sau îi... Nu, e aceeași problemă. Mai mult ați văzut cu bără probleme? Nu, atât. E aceeași problemă. Știu. Drumul care face legătura între Căiuț și Pradea, din câte știu, este drumul județean, păzărat drumul județean. Vă semnalez că imediat podul care este în apropierea mănăstirii, în punctul Bolovani, partea din dreapta, plăcile care susțin marurile, sunt deteriorate 80%. Mai sunt două plăci. Dacă la anul vor fi viitorii, cum a fost anul acesta, riscă ca să piardă legătura, adică Pradea să fie deconectată de Căiuță. Propun să sezizați drumul județean pentru a primi buget, eventual o reparație curentă sau ceva de genul ăsta, că este riscul ca să îndrăgătă legătura. Mai aveți și alte probleme? Și o altă problemă, un pic mai sus, cred că ar trebui, e un șanț care tot timpul se înfundă, unde sunt casele alea la magazin, sau tot un pic mai sus de Bolovan, de pe partea stângă, cum se veniți pe Căiuț, apa purge totdeauna pe partea dreaptă, e bolovănit și acolo e pericol de accidente. Cu personalul la 466, poate într-o zi acolo să facă deformateze șanțurile. Șanțul ăla, acela puțin are probleme, aduce pietriș bolovănit și nu știu să aia. Atât. Dacă vrei să vă spuneți? Da. Drumul județean am inițiat să trimit o adresă împreună cu doamna secretar, dar nu știu cum ne-am oprit. O să trimit din adresă neapărat la drumul județean. Exact. Să vină să constate. La un moment dat au venit și au plombat o parte din drumul. M-am oprit personal și le-am spus, veneam de la Pralea, domnule, așa, asta ne-a spus, facem, noi nu... Și urma să facem noi adresă, dar n-am făcut, deci acolo să inițiem săptămâna asta o adresă la dumneavoastră. Iar cu șanțul ăla știm problema, dacă ați observat noi cu cei de la Plastic 16, am început din capătul bridajului să curățăm, nu știu dacă ați văzut, să curățăm șanțurile din pantă. Am ajuns până la astea. Și am ajuns până la astea. O să mergem în continuare sau eventual, domnul vice, să ne apucăm de la Pralea, că acolo e problemă. Chiar este problemă în curba aia acolo. E curba aia. Deci, chiar de intenționat să iau și eu cuvântul legat de drumul județean. Am luat domnul consilier, îmi dă vin acum ca să nu mai luăm, nu luăm după aia separat. În ședința precedentă, am spus de acela atât de rapant. Vă vreau să vă întreb, domnul primar, vă mai amintiți cât a costat investiția la Pralea, domnul la Pralea? Dacă ne batem joc din drumul ăla, după peste câțiva ani, nu știu dacă mai vine cineva să ne facă o astfel de investiție. Deci a costat enorm și costă enorm. Chiar nu reușește cineva, chiar nu reușim, nu găsim nicio soluție, spuneți-mi pământul ăla de acolo pe care crește vegetație. După margine? Da. Tot omul consideră în materie a propus, prin adresa care o faceți către drumurile județene sau Consiliul Județean, se prind în contractul care îl face pentru DSPZ, se prinde și măturarea anii de 4 luni primăvară. Deci, nu știu ce o să întâmple anul ăsta, dar din experiența din anii anterior, niciodată nu ne-a contactat, nu ne-a întrebat de contractul de faci, DSPZ. Faceți un acord cu ei. Doar, dar probabil la ei sunt altfel de... Nu trebuie să-i conte. Cineva trebuie să-i pună vedere și lucrul ăsta și lor. Dacă nu mai aduce. Deci dacă nu putem face asta, cine poate să facă?
Dacă tot am luat cuvântul eu ca consilier, deci mai aveam un lucru sunt care urma o să iau problemă după mine, mai aveam o problemă de spus. În comisia juridică am discutat și am stabilit ca la următoarea ședință de comisie să discutăm despre ordinea publică și despre planul de acțiune a poliției locale. Și aici revenim la ceea ce a spus Orchean, domnul Orchean mai pe scurt, unii l-am blamat așa, hai domnule când ne plisim mai repede, dar trebuie să o are dreptate, pentru că dumneavoastră, domnul primar, sunteți garantul legii în teritoriu, în comună. Iar agentul din poliție sancționează călcarea legii. O, legea uneori are și lacune. Dacă să ne fac și nouă situație, poliția locală, poliția română, să vedem pe cât eu prins că aruncă gunoaie și au făcut acte rele și trebuiau sancționați. În schimb, am înțeles că sancționează pe cei care cară pune, sancționează pe cei care plec chebii și vând chebii. Deci, de o parte, noi încercăm să-i ajutăm pe cei necăjuți, îi dăm ajutor social, îi dăm fel și fel de ajutoare, dar când ei muncesc să trăiască, să supraviețuiască, hop, ei și îi sancționăm. Nu mi se pare corect. Deci, trebuia să-l ascultăm mai cu atenție, domnul Urchianu, că aici vrea să ajungă. Și eu zic că trebuie să analizăm situația asta. Bun, revin. Deci, cu ședința de comisie am discutat că în cursul săptămânii viitoare să mai facem încă o ședință. Vom discuta despre ordinea publică, despre planul de acțiune al poliției locale. Dacă din celălalt consilier doresc să participe la această ședință, să ne spună ca să-i convocăm și ei. Și am vrea, doamna secretar, să ne pună toate legislația care are nevoie la dispoziție, să o analizăm. Care e scopul? Și sper că sunteți de acord cu mine. Deci ar trebui polițiștii să fie polițiști. Așa, poliție locală cum este ea, eu personal n-aș vrea să mai văd polițistul când mergem la nu știu ce anchete pe teren, n-aș mai vrea să mai văd polițistul în primărie, n-aș mai vrea să mai văd cu mașina primărie în loc de șofer, avem șofer la primărie să ducă peste doar. Noi, un șofer, o angajăm altul. Polițistul să fie polițist. Eu n-am văzut noaptea un polițist pe stradă să meargă fără mașină. Și nu numai eu, toată lumea în comun spune același lucru. Se duc la PECO și salut vânzătoarele de acolo și hai la soc, că e notă lungă. Deci dacă dumneavoastră sunteți de altă părere, să ne spune. Eu și cred că sunt și celălalt consilier de acord cu mine, poliția trebuie să fie poliție și cetățeanul se simte în siguranță. Am avut ocazia să vorbesc cu cineva de peste linie, o persoană de peste linie și am și o registrare, poate o găsesc. Era în casă, într-o cameră, iar în alte camere sau în pod, în beci, erau hoții. Reclamații s-au sunat la 112, au sunat la poliție, s-au dus la poliție, poliția de unii hoturi nu-i dăm drumul, ceva de genul. Deci să aveți în vedere, care vreți să participați la aceste discuții împreună cu Comisia Juridică, mi-a anunțat pe unii dintre cei 5 consilieri și vă convocăm când avem ședință. Toate astea. Avem. Da. Atât am avut dispus. Are cuvântul domnul consilier său. Domnule primar, în precedentele ședințe s-a pus problema angajării consilierului personal al dumneavoastră sau al primarului, care se ocupe de fondurile europene, atragerea fondurilor europene la investiții la unui căiuți, este necesară ca și apa, ca și aer. Conform legii 215 și pare rău că nu m-am uitat mai cu atenție atunci, la timpul potrivit, că dădeam răspunsul și celor care au contestat inițiativa aceasta, la articolul 66 aliniatul 1 din legea 215, legea administrației locale, primarii comunelor pot înființa în limita numărului maxim de posturi aprobate un post de consilier al primarului. Deci nu vă poate opri nimeni, deci nu e nevoie de aprobarea Consiliului. Dacă aveți acest post liber în schema primăriei, vă rog să-l angajați și să ocupe de atragerea fonduri, de proiecte pe fonduri europene și GAP. Dacă dumneavoastră veți fi bun, peste 4 ani vi se înnoiește mandatul și rămâneți cu acest consilier în continuare, numai el să fie bun, iar dacă veți fi schimbat dumneavoastră și el este bun, consilierul ăsta, funcționarul acesta, nu văd un primar care va veni să se dispenseze de un om bun și valoros care face treabă pentru comun. Și invers. Este o reciprocă. A doua problemă. În spatele primăriei aici zac de multă vreme niște coșuri și niște bănci.
gradul de urbanism al Comunei Crăiuți este foarte scăzut. Mai ales zona de centru, unde de la domnul Mărcuț și până la primărie există un singur coș de gunoi la casa care o ars, la bufetul lui Leonard acolo. L-am văzut eu. E probabil că... nu, dar nu mai simțim. Vă rog frumos să hotărâți cui aparține această inițiativă să aducă coșurile la incomplete acolo. Dacă băncile sunt bune și pot fi folosite, să fie date cetățenilor poartă cu poartă, locuință cu locuință, pentru ca să fie aspectoase, adică să fie aspectos centrul de comună. Și nu numai la Crăiuți. Trebuie avut în vedere și statele limitrofe, pentru că și ele fac parte din ceea ce sunt contributori la bugetul local și merită și ei respectați. Am văzut în campania electorală multe, foarte multe bănci în curțile oamenilor. Nu-i corect. Păi, nu-i corect. Sigur că nu-i corect. Astea sunt din fondurile primăriei, sunt din domeniul public și trebuie să stea acolo unde e locul. Pe stradă. Domeniul public. Pe stradă. Cine vrea confort și umbreluțe și nu știu ce, chiar dacă ar da primăria așa ceva, să le cumpere și să le folosească pe banii lor. Corect. Dar băncile care sunt aici, vedeți dacă sunt bune, dacă sunt plătite, dacă nu sunt plătite, de ce nu au fost plătite, dacă sunt proaste, de ce, cine le-a executat, dacă e de imputație, imputați-le și rezolvăm problema aceasta. Cum de altfel, mai aduc încă o dată în discuție situația bazei sportive de aici. Faceți un panou, vă rog frumos, aici în stradă și puneți acolo așa. Am văzut în Franța și în Germania o interdicție foarte simpatică. Nu scria, nu călcați pe iarbă, amendă 5 lei. Aveți voie să călcați pe iarbă contra sumei de 100 de franci. Puneți aici așa. De ce este terenul acesta, mi se pare destul de drăguț, elegant pentru Comuna Căiuț. Este loc de bubuială de fotbal. Terenul este în continuare folosit de entități străine Comunei Căiuț. Este o lipsă noastră și recunosc că n-am reușit cu domnul profesor Angel să facem statutul acestei asociații sportive, care să preia terenul acesta. Dumneavoastră, de la primărie, spuneți că nu avem voie să folosim terenul contra cost. Păi de ce, domnilor, nu avem? Cine, unde spune că nu avem voie să folosim contra cost? Dar, ca să reparăm ce strică țiganii, primăria are voie să facă treaba asta. Că ați băgat 12.000 de lei în reparație. Porțile sunt paradite, plasele sunt paradite, plasa de deasupra este ruptă pentru că bagă haragi și aia că dau mingea peste. Eu propun și domnul consilier să văd dacă achesează la ideea mea, înghețăm orice cheltuială cu terenul acesta. Lacătul este rupt, plasa de gardă este ruptă, că s-o băgat pe acolo, vin mașini de la Cotrobănești, vin mașini de la... Domnule, n-am nimic cu sportul. Și eu am făcut sport, am mai spus. Facem sport, dar organizat și în folosul comunității. Cu atât am zis. Dacă v-am deranjat... Ce vă vezi de pășință? Da. Bine. Am să merg cu propunere sau... ca terenul de Corlecea, să aveți dumneavoastră grijă de el, domnul Sălu, ca președinte al Comisiei Cultură Sport, vă dăm în primire, răspundeți prin atribuții din consilier local de terenul de sport. Vă dăm cheie, vă dăm lacăt, punem la punct și de acolo încolo dumneavoastră aveți sprijinul și la nostru, nicio problemă, că e lângă dumneavoastră, e, o văd o soluție ca să o scoatem din impas. Da, dar spuneți, nu se poate închiria? Nu, dar spate, trage de plasă.
Ghidul solicitantului la... Nu trebuie să plătim cu ea. Nici nu este făcută o informare a doritorilor ăștia. Dom'le, un anunț mai mare pus acolo, eu ceva cu fure de aia, nu se vede nimic. Dom'le, acest teren este în proprietatea Comunului Căiuț, Asociația Sportivă a Comunului Căiuț, se folosește organizat sub supravegherea cadrelor specializate. Deci, o luați eu, dacă și dați voi, nu m-am dat voi. Numai la organizat. Și ei ce am uite din asta. Nu are voie nimeni. Nu are legătură cu poliția, noi, dacă va dera cineva imediat nu să vă spuneți, noi, Comisia de Cultură, vom convoca directorii de școli și profesorii de sport din comună să discutăm această chestiune. Sunt în stare să organizeze competiții culturale și sportive cu elevii. Și atunci, sigur că suprafața aceasta să fie destinată numai competițiilor sportive organizate între satele Comunii Căiuți. Între, n-am nimic, poate să intre și 20 de țigani pe teren. Țiganii, mă refer nu la rom, că ei cu doi de râni au făcut de râs în Europa. Dar așa cum sunt de țigani. Scopul că s-a făcut acest lucru, care cum scopul? Pentru comunitate, doamnă, în ce larghețe trebuie luată, în ce notă de larghețe? De Maidan, de Mahala. Pentru că eu dacă stau, am crăpat lemne aici, care sunt la 12 metri distanță, eu auzeam în fiecare după amiază băgamea și poate mă pe mânta, pe tatu, pe nu știu ce. Asta este... Domnule, eu când fac o bază sportivă, fac o casă de cultură, fac un așezământ, o fac cu scopul de a educa. O fac cu scopul de a civiliza. De a aduce corecții unor caractere. Dar nu o ar putea să fie în lunga Căiuțului, la pescăria, acolo și ar putea să fie un teren din ăsta, să ducă, să crape, să bușească. Să... Bine, nu dramatizăm acum. Dar haideți să punem pe un făgaș de normalitate anumite chestiuni. Cunoaște entitatea aia de la Ștefan cel Mare și aia de la Tămășoaie, de la Coțovănești, care vin aici, cunosc ăștia, că aici există o autoritate și există o ordine. Am înțeles că trebuie un regulament. Nu există regulamentul ăla. Cine trebuie să facă? Este regulament făcut tot... Nu, da. Nelămurit sunt în legătură cu utilizarea contracost a terenului. Unde scrie că nu am voie să fac încasări de vedere? Închidul solicitantului. Care am unde? Pe baza căreia s-a făcut investiția respectivă. Care e solicitantul? Noi suntem solicitantului. Ghidul e pus la dispoziție. Domnule, hai dați să vă folosească. Dumneavoastră v-ați dat sigur la picioare, domnule. Domnul profesor, din fonduri europene, nici declarația a fost pentru comunitate. Da, și nu mai voi timp de 5 ani să încasez. De pe au trecut 2 ani de timp. Peste 5 ani va fi degradat și așa mă uite ca... 5 ani, la poțelea așa nu rămâne nici la plasamentul. O clarificăm. Nu, haide să... S-au terminat cu examenele astea, s-a lămurit și viitoarea conducere de școli. Haideți să chemăm pe profesorii de sport și pe direcții viitoare să vedem. Dom'le, putem să predăm școlii cu lacă, cu cifru, cu... Da, scrie acolo, dom'le, program, handbal în marțea, fotbal în miercurea, participă cine și așa mai departe. În legătură cu băncile și coșurile de gunoi, am refuzat total, știind din mandatul anterior câte bănci și câte coșuri s-au adus la Comuna Căiuț. Și m-am informat și din prețul cu care s-au adus. Și am refuzat total aceste bănci și coșuri. Sunt lăsate aici, cum le-ai lăsat, pe când? În stradă, oriunde. Nu le-a luat nimeni în primărie, dar a semnat nimeni pentru ele. Nu-i făcut recepție, nu este nimic. Dacă nu are... Nu sunt aduse... Sunt aduse... Bine spus. Sunt aduse în iunie, înainte de alegeri. Prin anumite conjuncturi am putut opri să nu se dea
distribuie, să nu se distribuie la oameni. Nu s-au făcut facturi, nu s-a făcut nimic, deci nu, nu sunt ale noastre. Sunt de terenul. Luați magazinat. Am avut discuții cu cel care le-a adus să îmi reducă prețul. Dacă vrea totuși să îi le iau. Și cât e una ca ei? Am așa, cum ajut, 6 și ceva, 6, aproape 7 milioane. Sunt foarte proaste, calitativ, iar coșurile, pur și simplu, n-ai ce face cu ele. E o chestie, n-are fund, n-are picior, n-are nimic. Deci, cel, celelalte care le-am mai adus, dățile anterioare, erau cât de cât în... Dar astea sunt... Dar astea nu e presiune și ei. Deci, dacă dumneavoastră, facem o comisie, mergem, analizăm cu bani, cu coșurile, și dacă sunteți de acord să le luăm, Eu am cerut. Da, eu. Deci prețul la 6 milioane și ceva. Este prea mult. E normal să trebuie să trimitem o științare, să le luăm la jumătate magazinare. E la jumătate de preț. Nu, luăm chirii de că stau la aici magazinare. Iar vis-a-vis cu asta, mai avem și alte. Deci, cum credeți? Găsim bănci, dacă vreți, liber, cu oferte, cu foarte buni calitativ și poate și la un preț mai mic. Așa. Pe vis-a-vis de consilier personal. Știți foarte bine, când s-au aprobat organigramul, am venit cu propunerea ca postul, de, nu să-l desfințăm, nu să-l scoatem. Din studii medii să-l transformăm în studii superioare. Nu s-a vrut. Eu nu am nevoie de consilier personal cu studii medii. Că nu, nu-mi trebuie. Iar dacă atunci consilierii s-au înșelat, n-am zis că nu mai trebuie. Iar tot răul de atunci, cumva a fost spre binele nostru, să zic, cu toate că ne-am chinuit noi ce mai mult și ce am făcut, cu economia de salari de la începutul mandatului și până acum, am putut să o putut primărie să ia salariile pe luna asta, altfel nu avea salarii. Sau plătește luminatul public. Nu, deci... Bun, nu. Deci asta, asta s-a întâmplat de zi de Consiliul Personal. Că vreau să vă înlocuiesc pe administrator. Deci, salariul administratorului a fost bugetat până la sfârșitul anului. El a avut întrerupere în iunie. Iar cu diferența de 6 luni s-au acoperit... Exact. Și nu am mai angajat pe nimeni. Dacă sunteți de acord, nu este grabă, începând cu anul viitor. Dacă putem modifica în organigramă să o trecem pe superior, mulțumesc frumos, mă ajutați pe mine. Deci nu e niciun fel de... Este necesar la momentul ăsta. Domnule primar, considerați că este necesar acest funcționat pentru fonduri europene? Este necesar. Este necesar. Păi atunci ce se mai... Dar transformăm fostul studii superioare. Mandatul primarului. Spuneam că așa... Domnule, scrie aici, este pe mandatul primarului. Dar de ce dacă primarul este bun și câștigă 3 mandate, și-a lăsat 3 mandate. Dar de ce pot să nu fie angajat pe mandatul primarului? Dar de ce credeți, domnul Mărătăscu? Că dacă el este... primar, bă, nu știu că ai afară. Nu, dar de ce sunt? Dacă el e bun, de ce să nu ai afară? Aici e problema. Dacă omul a început niște lucrări, vii m-a dat primarul, îl dai afară, l-a dus pe Vasăni, iar o ia de la cap. Domnul consilier. Lucrurile nu stau așa, domnule. Dacă nu omul este bun, de ce nu ne-a dat dacă vii în locul meu să-l dai afară? Că nu-mi place de ochii lui. Pentru așa, indiferent cum le-ai angajat, dacă... Acum, la voi, cum a fost? Cu ce? De ce nu a continuat asta? Fodor? Da. Dar tu ai fi vrut să continui Fodor? Eu te întreb ce nu a continuat. Dar din comun acord. Nu din cauza că nu mi-a plăcut. Domnul primar, nu merge. Cu mine nu merge. Domnul Mărcuț, nu din cauza că nu mi-a plăcut din ochiul lui. Nu merge. Dacă făcea ceea ce trebuia să facă... Așa spuneți la care vrea să vă asculte, nu. Ei nu știu. Ce credeți că dacă în locul lui Fodor era un om capabil să umblă pe fonduri europene, să zbată cu proiecte, cu alea, avea cineva ceva cu el? I-a dat putere să umbli? Lui Fodor? Da. Nu i-am dat putere. Păi vedeți? Dar credeți că... Credeți că Fodor nu e capabil să facă așa ceva? Cine? Fodor. Nu e capabil? Un astfel de om care când a ajuns să se angajeze, nu trebuie să îi condiționezi faptul că este pe perioadă determinată, nedeterminată. Nu, nu, scrie. Îi stabilești indiferent de performanță. Scrie legea, domnul Orteanu. Da, da.
Personalul prevăzut la aliatul 1 își desfășoară în baza unui contract individual de muncă pe durată determinată. Determinată și cu indicator de performanță, doamne, că poate să fie păi să stau la revizire după mare. Domnule, dacă omul va fi bun, va rămâne în continuare. Nu mai vreau să discutăm ce am revizit. Deci mergem mai departe, are cuvântul domnul consilier. Dar eu am două puncte și mai vorbim foarte scurt. Referitor la ce spunea domnul primar cu datoria de 400 de ani la firma asta cu terminator, eu am aici o listă cu agenții economici, foarte datori la Consiliul Local. Sunt 25 de firme care s-au acumulat aici un sol de aproape 2 miliarde, 189.500 și ceva. L-aș propune să le trimitem în prima fază, să le trimitem în științare. Să strângem ceva bani. Aș propune, am zis eu. Nu, dar noi spunem care este faza. Au științări, au, deci la care trebuie să nu avem cine lucra. Vedeți, las foarte soluții, să găsim o soluție, mai strângem ceva din datorii de astea. Una. Și al doilea, am spus-o și la ședința la trecută, pusează-o ăsta cu iluminatul. La ora 8, dar de lumină. Nu-i bun? Risipă. Da, am avut spus. Vreți să răspunde domnului consilier Robert? Da. Deci, cu iluminatul, nu avem ce face decât să cumpărăm ceasul. Păi da, ori ne oprim... Iar și ceva ca și cu bani. Hai, bine. Iar ne ducem la, la buget. Avem acum celulele de-astea cu lumină zi-noapte, lumină întuneric, și când e în ora, dimineața, sunt la 8, sunt becurile aprinse. E foarte... Păi dacă se poate în 3 ori, ori 3 ori de zile, ori pe trimis, ori pe an, să vedem să ne ducem. Mai aveți ceva dispus? Te-ați mulțumit de răspuns? Nu prea. Mare parte, acel tabel cu firme. Trebuie analizat fiecare în parte. Așa, global, nu dăm seama, nu dăm seama. Sunt firme care sunt în insolvență, care deja au licitatori, care au persoane juridice și desemnate, care nu se mai ocupă ei de firme. Și... Și nu știți constituiți noi parte ca primul? Da, suntem înscriți la mată, la credare. Dar suntem, știți cum e, impozitul și taxe la primărie, finanțe, bănci, alea și după aia ia pe tine. Este cam la... La EPT. Da, la și altele, dacă rămâne. Dacă rămâne. Bun. Cred că nu vom putea să recuperăm mai mult de 30%, 40% din listare. Da, în cel mai fericit caz. Hai să încercăm. Deci, care s-au făcut somații și pasul 2 nu este chestul sau ceva? Problemele sunt la cei care am mai menționat mai înainte. Mai vechi. Domnul. Astea care sunt în cursul 2016. Să mergem pe asociat, pe administratul, să mergem pe ceva. Scurt. Așa facem toți. Domnul primar. Nu mai plătesc nici eu. Nici colegi. Ce faceți? Nu o să avem curent aici, nu? Oprim. Ce faci? Hai să plătim. Mergem vreo 5 ani așa, nu plătiți? Dar de ce domnul primar a plătit? Dar de ce au colegi de-a nostru pas plătească? Dar e cadrul juridic, poți să te duci pe... Sigur că poți să ne duci pe... Păi dacă este cadrul legal, merge pasul următor. Deci eu vreau să vă spun că mai sunt firme care nu mai sunt de acolo, care deja li s-au dus sau și lichidat sau mai așa. Cu câte datorii au rămas? Care nu mai sunt în tabelul ăla, care nici nu li sunt scoase. Au venit hotărâri... Suntem în stare să plătim o factură la iluminat. Domnul Oprea, ne-au venit hotărâri judecătorească, că e lichidată, e închisă, e aia, de la cine să mai ieși, ce să mai iei? Da. Măcar care îi avem în mână... Atât? Să le dăm drumul la... Insistăm pe ei, în rest nu... Bun, mergem mai departe. Pot să considerăm și votarea lui Bun. În legătură cu partida asta de pe Pășunea Pralea, aș avea o propunere. Din caz că cei 39 de metri cub nu se vor lua la licitație, aș propune ca materialul nu să fie dat către populație. Adică să constituie un deficit de materiale de consum comună. Foarte multe persoane să prinde elemente. Mă duc către populație, în caz că nu se iau la licitație. Dacă tot a spus că... Prezintă autorizație de construire. Altfel nu poți da pe
A fost doar o propunere. Da, da, înțeles. A spus că noi noi efectiv noi este lucru. Știm cu toții că e problemă de izlază, e nevoie. Poate noua ordonanță poate să neagă la licitație titlul agent economic. Din câte știu. Nu, dar se poate prin regulament, noi primările putem da, da. Și la populație pe bază de autorizație. Vreau să vă spun, și maxim 2 metri cubi. Cantitatea toată de lemn de foc cu lemn de lucru nu ne ajunge la școală și la primărie. Deci trebuie să mai facem o partidă și trebuie să aducem tot aici. Închidem subiectul. Deci dacă nu este lemn de lucru, zic să trebuie declasat și dus tot la declasat. După perioada de 10 zile care este trecută în aia și deci, în momentul ăsta putem discuta oricât ședința e închisă. Da. Adică stați un pic. Ce vrei să spun? Să rămână domnul președinte pentru votare mâine.